prins pe mazăre cu bănuțul 779.057 de euro într-un cont la sucursala Netania din Israel. Au pusese și el treabă pe acolo, avea niște bani. Îi stăteau, îl jenau un buzunar încă de pe avion. Așa? Și a zis, ia să-i pun undeva. Să... Și în loc să-i lase la un aprozar, i-a lăsat la o sucursală de bancă. Deci, la Netania, în Israel, la țară, cum ar veni, 800.000 de euro. Ama, sigur că lumea l-a întrebat în țară, bre, nene, măzărelul, dar de unde bani? Păi nu m-au întrebat, că le spuneam. Nu m-au întrebat domnii de la ANI. Și că acești bani provin dintr-o simplă înțelegere financiară. S-o fi înțeles financiar cu unul pe malul mării. Nu cred că e vorba de Madagascar. A apucat să povestesc aia cu Madagascarul și la TV? Parcă am povestit-o, dar aia cu ciuma. Nu știu dacă Mazăre să mai... Cred că am povestit-o, dar e nemaipomenită. Deci aia... Dar nu, cred că nu în Madagascar o fi făcut afaceri. Le-o fi făcut mai spre noi aici. N-aveau. Nu se putea justifica averea lui Mazăre. El o putea justifica, nu puteau justifica ăia de la ANI. Uite că acum știm. Au depus niște bănuți la... Știi care e problema, tovarășul Mazăre? Și stimată doamnă Mazăre, mă refer la mama domnului Mazăre, să fie vreo confuzie cu alea care stau la coadă, nu. Să nu mai găsească încă vreo 24 de conturi. Sigur, nu în Israel, nu, mai călătorea băiatul meu asta. Dar, de exemplu, să nu găsească vreunul prin, ce știu eu, Puerto Rico, să zicem, da? Am făcea și eu o escală pe undeva. Da, unul după aia prin Filipine, unul prin Indonezia. Cine știe pe unde avea el drumuri de-astea așa? Să duce la analize. Uite cum îi spunea Socaciu, scumpei noastre de Marina Almășan.